Meditație pentru primirea zeului bogăției. Alege un loc liniștit. Asigură-te că spațiul în care meditezi este curat și armonios. Deschide ușor o fereastră sau ușa către direcția specifică zeului, adică spre nord. Pregătește un altar sau o masă mică cu obiecte simbolice, o lampă cu ulei, lumânări, bețișoare parfumate, fructe proaspete, apă sau ceai, floare sau un obiect care să simbolizeze intenția ta, de exemplu, un simbol al bogăției, al armoniei sau al fericirii. Acum așează-te confortabil, cu fața către direcția nord. Închide ochii și respira adânc de 3 ori, relaxându-ți astfel corpul și mintea. Imaginează-te într-o lumină caldă, strălucitoare, care ți înconjoară întregul corp. Vizualizează acum o lumină aurie, venind din direcția nord, strălucind ca razele unui soare blând. Această lumină reprezintă energia zeului bogăției. În timp ce simți prezența lui divină, rostește în mintea ta sau cu voce tare: binecuvântat zeu al bogăției, te invit în casa și în viața mea. Cu milință și recunoștință își cer ajutorul pentru a atrage abundență, armonie și noroc. Îți mulțumesc pentru protecție și ghidare. Imaginează-ți acum orice obstacol din calea ta, fie financiar, emoțional sau spiritual, cum este absorbit de lumina aurie. Aceste blocaje se transformă în praf de stele, care este dus de vânt și dispare complet. Vizualizează acum energia acestui zeu, aducându-l daruri specifice. Vezi cum o ploaie de monede aurii și bijuterii, care simbolizează abundența, vin spre tine. O aură regală care îți aduce sprijinul mentorilor și recunoaștere. O lumină caldă care îți umple inima cu bucurie și armonie. Și o energie stabilă care creează o fundație solidă pentru succes pe termen lung. Rostește acum afirmații clare și puternice pentru a te ancora în energia acestui zeu. Atrag abundența divină în toate formele sale. Sunt recunoscătoare pentru binecuvântările care curg în viața mea. Sunt sprijinită și ghidată în toate proiectele mele. Mulțumește zeului pentru prezență și pentru binecuvântările sale. Mulțumesc că ai adus lumină, armonie și abundență în viața mea. Te onorez și te primesc cu recunoștință. Acum vreau să-ți întorci atenția spre sud-vest. De acolo vine zeul nobleței. Conectează-te cu acest zeu și vizualizează cum o lumină la fel de aurie vine dinspre sud-vest
și îți cuprinde întreg corpul. Este zeul nobleței care îți aduce noblețea acestui an. Mulțumește-i și primește binecuvântările lui. Întoarceți acum atenția și privirea și corpul spre sud-est. De acolo vine zeul fericirii. Zâmbește fiecărei celule din corpul tău. Zâmbește-ți ție și spune-i zeului fericirii că îi mulțumești, că anul 2025 va fi un an al fericirii, al bucuriei. Acum îndreaptă-ți atenția și corpul spre nord-est. De acolo vine zeul prosperității. Primește-l și pe el cu bucurie, cu iubire și vezi cum toate planurile tale au o energie stabilă. Vezi cum ai acea fundație solidă pentru a-ți duce la îndeplinire toate visele anului 2025. Acum lasă lumânările și bețișoarele parfumate să ardă până la final. Lasă energia să se stabilizeze în spațiul tău. Mulțumesc, zeu al bogăției. Mulțumesc energiei Universului. Mulțumesc.